Bine v-am regăsit, dragii mei! Vă spune de la microfonul Radio Iași, la începutul emisiunii Imperativ, Irina Andreea Fidler. Vă invit astăzi să rămâneți alături de noi pentru a afla cum pot românii să colaboreze, cum pot să facă studii înalte în Statele Unite și în Marea Britanie și apoi să se întoarcă acasă, pentru că și aici găsesc posibilitatea de a câștiga la fel de bine ca și în străinătate, dar printre ai lor. Toate acestea au fost posibile datorită unui cluster care a pus în contact oameni din diverse domenii, astfel încât să poată crea programe, să le poată duce la îndeplinire și să obțină bani europeni pentru proiectele lor. Iată că se poate. Cine sunt cei din spatele acestei reușite veți afla dacă rămâneți alături de noi până la ora 18. În această perioadă și în acest context în care specializările au devenit extrem de înguste, este absolut necesar ca cineva să-și asume rolul de a pune cap la cap toate acestea și de a ajuta pe fiecare specialist în parte să-și găsească corespondentul într-un alt domeniu. Cred că aceasta a fost și ideea de la care ați pornit, doamnă Flaviana Rotaru. Mulțumesc pentru invitație. Da, ideea clusterului Roxel a fost de a conglomera în aceeași organizație entități care au același scop și anume cercetarea în lumea medicală. Pentru că cercetarea este foarte importantă în contextul adoptării de către sistemul românesc de sănătate a unor terapii noi, a unor instrumente, de ce nu și chiar echipamente care pot să ajute pentru ca noi, populația, să primim un tratament medical adecvat. Dacă este vorba să aducem în discuție terapiile de top, este evident faptul că nu se mai poate discuta decât în prezența roboților care vin în ajutorul specialiștilor. Dar până acolo sunt foarte, foarte multe alte etape de parcurs. Și vreau să aflu de la dumneavoastră cum v-a venit ideea de a face un asemenea cluster, o asemenea organizație. Ideea a fost un pic atipică. De obicei, clusterele, la nivelul țării noastre, primele clustere au apărut oarecum printr-un push al Comisiei Europene, pentru că toată lumea a format clustere, trebuia să avem și noi. În cazul aici de față, pur și simplu, a fost vorba de faptul că noi, ca și firmă fondatoare, între membrii fondatori există și o firmă de consultanță, aveam mulți clienți din zona de sănătate și ne-am dat seama că ar putea să crească calitatea proiectelor și modul în care se fac lucrurile la nivel de cercetare în sănătate dacă acești, să zicem, foști clienți s-ar cunoaște între ei. Deci așa a plecat cu foștii clienți ai acestei firme care au început să lucreze între ei pentru că funcționa foarte bine la momentul acela. Cunoașteți pe cineva care are competențe de genetică, cunoașteți pe cineva care știe să facă X lucru. Și am zis, dar de ce trebuie noi să facem acest telefon fără fir? Și faptul că noi deja lucrasem cu mare parte dintre doi și însemnau că știau despre ce e vorba, știau ce înseamnă cooperarea, așa am zis, ok. Știți cum e, cine se aseamănă, se adună? Absolut. De fapt, asta e mantra noastră, că nu este vorba despre mine sau despre el, este vorba despre împreună, este vorba despre a face lucruri de un anumit calibru și, real, niciunul dintre cei care sunt membri nu ar putea să facă lucrurile singuri la momentul actual. Exact. Este un cluster care are succes tocmai pentru că a înțeles real noțiunea de cooperare și sunt proiecte care, de exemplu, într-o singură echipă găsești câte 6 entități distincte, practic, care au înțeles că o formă de colaborare este și să cedezi resursă umană în alte proiecte, pentru că așa înveți și mai adaugi niște competențe, un know-how și să dai facilitățile tale în anumite proiecte doar pentru unde să vină alte echipe și să lucreze chiar că nu sunt angajații tăi. Deci ideea asta de acces, open access se numește, de acces deschis al entităților publice. În clusterul Health este ceva ce se practică de câțiva ani buni și cu succes, pentru că practic nu există proiect care să se adreseze unei singure entități. În ultimii 3 ani pot să vă spun cu certitudine că niciun proiect făcut de membrii noștri, despre cele care, bineînțeles, se cunoaștem noi, nu a fost făcut doar de acel membru. Întotdeauna exista susținere, colaborare și acest know-how care circulă în cadrul unui cluster, acest know-how nevăzut
știți că vorbim de entități, dar este practic ceva ce ajută mai ales în zona startup-ului. Când vrei să faci ceva și ești total, năucit de informații, faptul că primești fără costuri, da? Fără un cost material, informația, faptul că poți vorbi cu cineva, de ce nu, mai pregătit ca tine, cu o experiență mai mare, fără să trebuiască să plătești în mod direct această consultanță, să știți că te ajută să vezi lucrurile cu totul altfel. Nu vă spunem că suntem de multe ori contactați de entități din afara clasului pe care îi sprijinim, evident, și ne întreabă, uite, avem ideea asta, cum vi se pare? Și eu cred că este la fel de valoros să-i spui un om nu doar să facă, ci și să nu facă ceva, dacă nu este potrivit, dacă piața nu cere. Și din fericire, membrii clasului nostru au această dorință de a sprijini și noi veniți și pe cei care își doresc să înceapă acum o afacere în domeniul sănătății și să reușesc să și ghideze. Practic, pe lanțul valoric putem, cu ajutorul clusterului, oferi orice fel de componentă, orice se poate găsi cineva în cluster care să știe, să fi parcurs acea etapă sau, dacă sunt lucruri foarte de nișă, putem găsi oricând pe cineva să cunoască acele lucruri. Asta este foarte important. Și numai cine nu a lucrat la un proiect nu știe de câte resurse ai nevoie, de câte cunoștințe, că trebuie să știi și ceva din contabilitate, și ceva din inginerie, și ceva din management, și ceva din foarte, foarte multe domenii și nu ai timpul necesar să le înveți, să le parcurgi pe toate, nici măcar la nivel de începător, nu mai zic de specialist. De aceea este excepțională ideea dumneavoastră. Mă bucur că în sfârșit în România auzim de colaborare și că ceea ce și eu mi-am dorit de foarte mult timp, să pun în legătură oamenii valoroși, cei care ar putea face un schimb de idei, iată, ați reușit să faceți și cei cu care am stat de vorbă, membrii ai clusterului dumneavoastră, sunt extrem de încântați de colaborarea pe care le-ați oferit-o, de ajutorul pe care îl oferiți, pentru că ați și identificat niște resurse materiale, unele chiar nerambursabile, pentru a-și putea continua cercetările sau a pune în practică niște idei și iarăși acesta este scopul esențial al unui inventator, unui cercetător, să-și vadă munca transpusă în practică. Da, sunteți foarte generoasă cu aprecierile. Să știți că eu rămân la ideea că un cluster nu este al nimănui, este doar al comunității create. Fiecare dintre membrii clusterului au pus umărul ca acest cluster să fie azi la acest nivel. Da, nu știu, chestia asta cu ideea. În momentul de față, România sunt vreo 74 de clustere, mai mult sau mai puțin certificate, dar ele există. Unele se mișcă mai greu, altele mai repede. Eu cred că noi facem... Da, ok, sunt noastre și probabil că știți foarte bine. Chiar vreau să vă spun că pe sănătate, în momentul de față, noi știm de 9 clustere. Ce am mai făcut, noi suntem foarte mândri. Am conglomerat în mod oficial rețeaua Medro. Ea exista anterior prelorii noastre, dar în ultimii 2 ani, practic un an și încă un an, noi o coordonăm. Am reușit oficial să conglomerăm mai multe clustere de sănătate din țară și împreună cu ei să abordăm lucruri mai complicate, reprezentare în fața ministerilor și pot să vă spun că și acolo avem niște povești drăguțe, dar poate discutăm în altă emisiune. Cred că atâta timp cât mentalitatea este despre noi, nu despre mine, se pot face niște lucruri extraordinare. Deci noi este cuvântul de bază și cred că dacă fiecare dintre noi am renunțat un pic la orgoliu personal și am merge la cum să rezolvăm o problemă reală, resurse sunt. Deci nu este vorba întotdeauna doar despre bani. Poate este suficient o relație sau simplu un sfat. Toate lucrurile astea contează atunci când vrei cu adevărat să faci ceva. Și să știți că mă simt onorată că sunt parte din clusterul acesta pentru că mi-a oferit ocazia de a cunoaște niște oameni extraordinar de competenți care vor să facă, care acordă o atenție cuvenită detaliilor atunci când este ceva de făcut și rug din timpul lor extrem de limitat oricând este nevoie să ne întâlnim pe cluster. E o mare bucurie faptul că suntem parte din acest cluster cu toții, pentru că nu știu dacă am fi reușit în afara acestui cluster să ne întâlnim atât de des, să facem lucruri atât de frumoase împreună. Sigur nu, pentru că toți s-au lovit de lipsa de informații și de nevoia de a colabora unii cu alții. Din fericire, iată că pandemia ne-a oferit și această oportunitate aceea de a folosi mai mult internetul, de a ne întâlni online
și atunci am descoperit o cale mai directă de comunicare. Dar întotdeauna trebuie să fie cineva care să îi adune pe acești oameni, ca un catalizator. Într-o reacție chimică trebuie să fie și un catalizator care să-i aducă împreună și să-i facă să funcționeze așa cum trebuie. Oamenii sunt niște ființe extraordinare pentru că întotdeauna găsesc ceva bun de făcut. Acum, să știți că partea de digitalizare, din punct de vedere al nostru, al clusterului, da, într-adevăr, să spunem, a ușurat niște procese. Noi obișnuiam să ne vedem de 2 ori pe an în persoană. Pe de altă parte, a deschis noi oportunități. De exemplu, noi avem un eveniment anual, se numește BeHealth. Este un eveniment de parteneriat internațional care, datorită online-ului, a sărit de la o participare de 100 de persoane la 300 într-un an. Și anul acesta ne așteptăm să fie și mai mulți. Deci există și o parte pozitivă. Asta nu înseamnă că nu ne este deosebit de dor să ne întâlnim cu toții și să povestim și să ne bucurăm de rezultatele noastre. În același timp, RoHealth fiind un cluster național, asigură aceste întâlniri și online și offline, dar din perspectiva efortului de a fi prezent la acțiunile noastre, online într-adevăr a facilitat mult. Totuși, exact cum spuneam, este vorba despre oameni și oamenii trebuie să se și vadă. Da. Ca să discute și abia aștept să ieșim din perioada asta de in-out, nu se știe ce urmează și să revenim, zic eu, la o zonă în care să ne permitem și întâlniri fizice în grupuri mai mari. Știu că nu sunt restricții acum, dar toată lumea fiind din domeniul sănătății își cunoaște riscurile, limitele și atunci acționează în consecință. Sigur, omul este o ființă socială. Avem neapărat nevoie de interacțiune directă. Nu ne ajunge doar lumea virtuală. Ne lipsește mult întâlnirea cu cei dragi, cu oameni cunoscuți, cu oameni cu care colaborăm. Adevărat. Cum vă extindeți rețeaua? Se întâmplă cam în 2 feluri. Ori membrii deja existenți vin și recomandă clusterul, ori entități cu care avem parteneriat, pentru că RoHealth-ul este un cluster de, în momentul ăsta, 75, am mai crescut puțin de când am văzut ultima oară de membri, dar avem ca partener afiliat 75 de organizații, astăzi când vorbim. Mai avem partener afiliat Academia de Științe Medicale, mai suntem în parteneriat cu foarte multe alte clustere și entități și deși ne recomandă. Și, practic, nu prea ajungem în situația în care să promovăm în sensul de să dăm e-mail-uri mass marketing pentru cluster, pentru că e cam ca la LinkedIn, adică în momentul în care te recomandă cineva, el știe cam care este mantra acestui cluster, adică faptul că ne dorim colaborare reală, ne dorim parteneri activi și atunci e probabil că din start li se spune, ok, știi, în clusterul ăla lucrurile se fac, nu doar se zic și atunci este important, dacă tu simți că nu ai nimic de oferit sau nu ai nimic de făcut, poate nu e cazul să fii în cluster. Știu că sună un pic mai rece așa, dar în același timp nu poți, adică și spune, clusterul trăiește prin membrii lui. Dacă membrii sunt în stare vegetativă, nu vom avea niciodată rezultate și chiar dacă sunt câțiva care vor să facă, nu vor avea tot cine. Dar cred că, de fapt, și dacă introduci, cum zic eu, un personaj mai lent într-o grupă care se agită, va începe să agite, pentru că mediul va agita. Nu va avea cum să nu adere la, știți cum, mediul le afectează foarte mult. Dar, din fericire, nu suntem în această situație. Și, da, eu prefer să creștem organic, adică ne puneam problema cât de mari vrem să fim. Iar la un moment dat, la întrebarea asta, mi s-a pus cât de mare vrei să crească clusterul. I-am spus, răspunsul este cât de bine vreau să fac lucrurile pe care le fac. Sunt dispus să renunț la calitate pentru cantitate? Și răspunsul clar a fost că nu. Nu putem renunța la calitatea a ceea ce facem în detrimentul sau în favoarea cantității, pentru că în momentul în care nu reușești să le acorzi atenția cuvenită, ei vor pleca. Vor pleca cei care sunt de ani de zile și pentru mine este foarte important să rămână și să crească această comunitate, pentru că este o comunitate, în primul rând, în care membrii știu de ce sunt acolo și contribuie și fac lucruri frumoase împreună. Și știți cum e, faptul că am fi, 500 nu ar garanta că s-ar menține, să spunem, ritmul. Da, putem să creștem și vom crește. Este clar în ceea ce se numește targetul anual să creștem cu un număr de membri. Pe de altă parte, mă interesează și ce primesc acei membri ca și servicii și modul în care sunt promovați, ceea ce putem să facilităm, pentru că, într-adevăr, noi suntem, cei din managementul clusterului, suntem facilitatori.
Asta este rolul nostru, nu să facem pentru ei în mod direct, ci să ajutăm să învețe să pescuiască. E foarte important să fim în zona aceasta. De exemplu, în perioada COVID ne-am gândit să facem o campanie umanitară prin care să adunăm pentru spitalele din cluster material. Ce nu știam la momentul respectiv cât e de, să spunem, complicat acest drum al donațiilor. Și aici mă opresc cu comentariu. Și ne-am gândit, apoi am zis, ok, dar ce ar fi în loc să facem campanie de a aduna materiale, să învățăm cum să facă proiecte care să-și ia materiale. Și personalul clusterului a ajutat pe cei din spitale să-și depună proiecte. A fost un apel, se cheamă POIN Materiale COVID. Și fiecare spital din cluster a fost finanțat de către fondurile europene să-și cumpere materiale. Și această experiență de a lucra într-un proiect, da, pentru că practic s-a lucrat cu cei din zona administrativă foarte mult, care trebuiau să vadă câte măști, tot ce au avut nevoie în perioada asta. Practic pe ei a ajutat să învețe că există aceste surse de finanțare, să aibă și curajul, că știți cum e, toată lumea știe că există fonduri europene, dar am zis, dom'le, cum? Nu sunt pentru mine, eu sunt un spital, n-am ce să caut acolo. Vreau să vă spun că din acest ajutor, care cred că este la fel de valoros ca cel printr-o donație directă, pe de altă parte, când donezi direct, practic cel care primește efortul lui este mai mic decât în a-și construi contextul în care să primească bani, dar ne-am zis să-i ajutăm să se ajute, să învățăm să se ajute și a fost foarte plăcut surprins să vedem că noi am ajutat să facă un anumit gen de proiect, după care i-au prins curaj și au mai depus și pe alte proiecte singurei și am zis, da, uite un exemplu de, să spunem, campanie umanitară la fel de valoroasă ca și cea care donează direct în contul unui spital. E adevărat că a durat un pic mai mult decât la o donație directă, dar cu siguranță ca valoare, că noi am făcut o socoteală, spitalele din cluster au reușit să ia în proiectele respective peste 33 de milioane de euro pentru materiale sanitare, ceea ce le-a permis să funcționeze, da? Și să acorde asistența medicală necesară. Și plus că a creat în spitale echipe care acum înțeleg ce înseamnă un proiect, ce înseamnă grant, ce înseamnă cofinanțare. E un pic un alt mod de a ajuta o entitate, un spital să se doteze cu ceea ce trebuie. Și foarte important este că ați demitizat faptul că nu putem accesa fondurile europene. Iată, da, le-a trecut această spaimă. Le-a trecut această spaimă și la urmă au spus, știți, ne-am făcut un proiect și pe, nu știu, au avut niște bani pentru instalațiile astea de electrice și am fost, și de gaz să se autorizeze, să-și facă proiect. Și am fost foarte fericită când am auzit, am zis, felicitări, este foarte bine. Și acum au ajuns întreabă, știți, dar mai sunt fonduri pentru spitale, or să vină. Deci e foarte important că au înțeles că este o oportunitate în care dânsii pot să funcționeze și cumva, știți cum e, partea asta de campanii umanitare eu cred foarte mult în ea, așa este formația mea. Pe de altă parte, în momentul în care se ajunge la campanie umanitară este clar că, din păcate, sistemul nu a făcut ceea ce trebuie. Și sistemul vine și pune presiune pe entitățile private să sprijine găurile din sistem. Da. Nu prea este fair. Pe de altă parte, sistemul de data asta a oferit această oportunitate a proiectelor pe spitale COVID care rezolvă acest gap din sistem. Totul era să fie și cei din spitale pregătiți să primească acești bani. Nu au fost. Dar s-au repliat și au reușit. Și pentru mine a fost mai important decât dacă aș fi făcut rost de 10 milioane de euro donații de la nu știu ce firmă multinațională, pentru că pe termen lung ăsta este trendul. Să aplici pentru proiect, să te dotezi, să lucrezi cu ceilalți parteneri și sigur veți avea ocazia să-i vedeți pe fericiții câștigători la evenimentul BeHealth. Avem un panel în care cumva le este dedicat pe spitale COVID să vedeți ce experiențe și cam cum a fost interacțiunea în ultimul an cu ceea ce au însemnat aceste dotări. Adevărat. I-ați ajutat să se ajute singuri. I-ați învățat, așa cum spuneați, să pescuiască de unde și cum și cu ce momeală, astfel încât să prindă peștele pe care și l-au dorit. Și aceste învățăminte sunt cele care au importanță pe termen lung. Sincer, mi-aș fi dorit să pot și prin o campanie umanitară, am încercat și o campanie umanitară, doar că există încă reticența asta noastră tuturor, dacă donăm ce se întâmplă cu banii. Da, Doamne. Și plus că erau atât de multe spitale care aveau nevoie de ajutor, încât am zis, ok, în ce direcție să meargă mediul privat să doneze? Nu să ne vin de la oameni din mediul privat. Cui să dea mai întâi? Toată lumea are nevoie de ajutor în această perioadă. Toată lumea era sub presiunea momentului
viitorului. Și atunci am zis, ok, hai să găsim ceva care să ajute pe termen lung. Pentru că importantă este și sustenabilitatea gestului. Știți, este ca la donațiile pentru asociațiile de copii. Întotdeauna de Crăciun și de Paște, toată lumea donează. Exact. Ok, copiii mănâncă între sau nu. Adevărat. Este fix același principiu. Dar suntem foarte mulțumiți că am reușit și atunci și în continuare dezvoltăm proiecte frumoase cu dânsii. Viitorul ne îndeamnă să mergem foarte mult pe internaționalizare, să învățăm să se vândă și în exteriorul granițelor, pentru că și serviciul cercetare este un astfel de job, să spunem, dar cu pași mici, sustenabili, încercăm să facem tot ce se poate să ajutăm să se dezvolte. Vă mulțumesc foarte mult pentru activitatea pe care o desfășurați la Ro Health și cu siguranță o să colaborăm în continuare și o să ne reauzim și pe alte teme. Vă mulțumesc pentru interviu și sper să ne auzim curând cu povești ale de succes ale membrilor, să lăsați pe dâns și să vorbească mai mult decât pe mine, pentru că eu sunt un entuziast al acestui cluster și pot vorbi ore în șir. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. În cadrul emisiunii Imperativ de astăzi avem încă o invitată deosebită pe doamna Sânziana Luinița Istrate, medic, oftalmolog și pasionată de științe. Iată ce avem în comun toți cei care participăm astăzi la emisiunea Imperativ. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua, mulțumesc frumos pentru invitație. Pentru ascultătorii noștri am să vă rog întâi să vă prezentați pentru a ști cu cine stăm de vorbă și de ce v-am făcut o asemenea prezentare. Sunt medic primar oftalmolog, lucrez în cadrul Spitalului Universitar de Urgență București. De asemenea, sunt asistent universitar la Facultatea de Medicină și Farmacie Carol Davila, la Catedra de Oftalmologie, iar motivul pentru care astăzi mă aflu aici este pentru că sunt pasionată de cercetare. Este punctul meu forte, ca să zic așa. Sunt un foarte bun oftalmolog, recunosc, dar cred că sunt un mai bun cercetător. Lucrez în domeniul oftalmologiei de 15 ani, iar de mai mult de 10 ani sunt prezentă în cadrul nucleelor de cercetare din București, iar mai nou încerc să fac un salt către nuclee de cercetare internațională. Vă pasionează materiale inovative, din câte am aflat, și pentru că spuneați de legătura cu spațiile din afara României, internetul este acum această poartă deschisă, larg deschisă, către alte lumi, către alte colaborări și pentru cercetătorii români o șansă deosebită de a se face cunoscuți și de a-și pune în practică cercetările lor, pasiunile lor. Cu siguranță, inclusiv mediile de socializare și tot ce înseamnă parte de media a reprezentat, cel puțin pentru noi, o deschidere fantastică. În primul rând pentru că avem posibilitatea și acces la tot ce înseamnă noutate, din punct de vedere al publicațiilor științifice, din punct de vedere al inovațiilor, a tot ce a însemnat premium în materie de cercetare internațională, iar posibilitatea de a participa chiar și în aceste vremuri, chiar online, la astfel de întâlniri și congrese și a îți prezenta partea științifică a cercetării tale, a reprezentat într-adevăr o deschidere pentru România în principiu și cred că pentru toți cercetătorii din România este mult mai ușor să fie vizibili în această formulă. Și într-adevăr, interesul celor din străinătate pentru ceea ce știm noi să facem a devenit din ce în ce mai mare și este interesant că s-au creat niște legături pe care acum încercăm să le exploatăm și să le înnodăm pe mai departe. Și un rol important în crearea acestor relații a avut și clusterul Ro Health. Da, sunt membra Ro Health-ului încă de la debutul acestuia, de la nașterea acestuia. A fost o idee absolut genială din punctul meu de vedere și nu numai al meu, deoarece în cadrul clusterului, în primul rând, între noi ca membri am reușit să creăm niște nuclee de cercetare deosebite care ne-au permis să ne împărtășim ideile și să propunem și teme de cercetare importante care să fie și recunoscute. Nu pot decât să mă laud cu proiecte de cercetare realizate de noi în cadrul grupului care au fost atât premiate la Salonul de Inventică de la Geneva, cât și au obținut brevete europene și românești.
în sensul că a facilitat clusterul RoHealth foarte mult pentru noi ca membri să ne cunoaștem bine, să putem să avem legăturile mult mai facile, să putem să identificăm mult mai ușor temele de cercetare pentru care putem să aplicăm și să nu pierdem timp și resurse pentru a căuta alte oportunități. Exact. Deci pentru noi clusterul RoHealth a însemnat în primul și în primul rând o familie care te aduni cu foarte mare ușurință și îți iei informația de care ai nevoie, îți iei partenerii de care ai nevoie. La rândul lor aceștia au cunoștințe dezvoltate și în străinătate și în România și devine ca un fel de rețea extrem de ușor de accesat și până la urmă și destul de facilă pentru noi ca membri să interacționăm între noi cunoscându-ne pe baza întâlnirilor pe care le avem în mod constant, cunoscându-ne ceea ce facem, punctele de interes, pentru noi a fost mult mai ușor să ne valorificăm pe noi înșine, în primul rând. Și să vă vedeți transpuse în practică ideile, să folosiți materialele inovative și cred că aceasta e cea mai mare satisfacție pentru un om pasionat de cercetare. Da, cu siguranță. Clusterul în sine, în afară de faptul că ne-a ajutat să ne publicăm între noi și să ne cunoaștem între noi și să ne prezentăm între noi, el ne reprezintă în tot ceea ce înseamnă evenimente internaționale și care au, din punct de vedere al lucrului cu alte materiale sau posibilitatea de a avea alte materiale, ne dă oportunitatea să mergem către țări străine. Pentru noi este o deschidere extrem de ușoară. Mă gândeam acum ce înseamnă acest lucru pentru generațiile următoare și la faptul că a trebui ca școala să se modernizeze, să spunem, ne-am săturat de atâtea schimbări, dar sunt absolut necesare pentru că trebuie să updatăm tot ceea ce se predă în școli, să le punem în legătură cu partea practică, să le deschidem și celor mici apetitul pentru cercetare, pentru știință. Cu siguranță că este un început și din tot ce am observat, tendința este într-adevăr ca să mergem din ce în ce mai către cei mai mici și să prezentăm ceea ce înseamnă un cercetător, ceea ce înseamnă un om de știință, care este impactul în viața publică, care este impactul acestuia prin cunoștințele pe care le aduce în societate și valorificarea lui ca om de mare importanță, astfel încât generațiile mai tinere să poată să-și imagineze o viață de cercetător care să fie plină de satisfacții și ea poate să fie plină de satisfacții. Spre mare deosebire de generațiile anterioare, la care satisfacțiile nu erau chiar posibile. Nu, dar de data asta, totuși și Uniunea Europeană și tot ceea ce înseamnă celelalte programe de finanțare susțin cercetătorii și câștigurile nu sunt neapărat mici, iar oamenii pot să-și urmeze visele și să-și împlinească o invenție, o inovație, să vadă către viitor și, de ce nu, și din rândurile noilor generații se pot ridica un Paulescu, din nou, niște cercetători de valoare. Absolut. Totul este să le dăm posibilitatea de a veni în contact cu cercetătorii și cu această lume deosebită și care reprezintă partea practică a vieții, de fapt. Da, cu siguranță că oportunitățile trebuie să existe și pentru ei. Chiar dacă sunt în mediul rural, aici este principala problemă. Iată de aceea radioul care pătrunde peste tot încearcă să facă acest lucru, să le aducă exemple de oameni deosebiți, de ceea ce fac ei și ce se poate face acum când internetul este aproape la dispoziția tuturor. Această perioadă în care a fost pandemia a avut și beneficii, printre ele fiind aceea că a determinat o mai rapidă dotare a celor din mediul rural cu computere, cu acces la internet, ceea ce acum le oferă, iată, o nouă deschidere. Cu siguranță și societatea trebuie să aibă grijă într-adevăr și de mediul rural și inițiativa noastră este cu atât mai importantă și mai valoroasă în condițiile în care puține date reușeau să ajungă înainte în aceste medii și se pierd și pierdeam copii și visători, ca să zic așa, importanți. Vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la emisiunea de astăzi și înainte de a încheia, încerc să vă smulg o promisiune că o să mai participați la realizarea unor rubrici ale noastre pentru a aduce știința mai aproape de cetățeni în general. Cu siguranță. Este o plăcere și este foarte important pentru viitorul nostru în general.
Următorul invitat este un specialist cu studii în Statele Unite și doctoratul în Marea Britanie, care a avut curajul de a se reîntoarce în țară și de a lucra printre cei de aici. Să-l lăsăm să se prezinte. Mă numesc Ovidiu Savencu, sunt unul dintre fondatorii companiei Life Science. Am un background în inginerie, am terminat un doctorat în nanomecanică. Nu în filozofie, probabil că deruta este la titlul care se acordă în Marea Britanie, pentru că acolo am terminat. Titlul este de PhD, care vine de la Philosophy Doctor. Și asta se datorează istoriei, că înainte filozofia era cumva disciplina responsabilă pentru toate ramurile de cercetare, inclusiv cea științifică. Și de atunci, istoric, așa a rămas titlul de Doctor in Philosophy, dar de fapt doctoratul a fost în inginerie, în nanoinginerie. Am fondat firma Life Science în 2017 ca spin-off dintr-un laborator de cercetare din Oxford, se numește Oxford Computational Neuroscience Laboratory, pentru a dezvolta un dispozitiv implantabil ca interfață computer-creier. Și apoi lucrurile s-au extins, activitatea noastră s-a extins și în zona de servicii de cercetare, dezvoltare, pe partea de software, hardware și inteligență artificială mai ales. Deci nu sunteți legat numai de domeniul sănătății, dar, bineînțeles, așa cum sunt toate științele de graniță, aveți o mobilitate aparte. Da, tehnologia în care avem experiență, în mod deosebit, inteligența artificială, are niște metode, să spun așa, sau algoritmi, dacă vorbim mai specific, care se pot aplica foarte ușor dincolo de granițele medicinei, în orice domeniu chiar. Dacă ar fi să luăm exemple de metode de computer vision, de exemplu, care oferă algoritmi de analiza inteligentă a imaginilor sau a videourilor. Vă puteți imagina ușor cum lucrul acesta se poate aplica în diagnostic automat, atunci când analizăm imagini medicale, dar în același timp se poate aplica într-un scenariu de detecție de obiecte, atunci când ai o cameră de luat vederi și vrei să supraveghezi o anumită încăpere, să spun așa. Lucru pe care l-am făcut într-un proiect. Task-ul a fost să detectăm obiecte periculoase, arme și lucruri de genul acesta pentru un client din Statele Unite. Internetul acum este o poartă către întreaga lume. Nu mai există granițe de niciun fel. Însă, pentru a accesa, granturi, pentru a accesa diferite proiecte, cred că este mai bine atunci când faceți parte dintr-un grup organizat, nu? Cum este acest cluster RoHealth. Așa este. Și experiența noastră o confirmă. De când suntem în cluster, de fapt am devenit parte din cluster printr-o, să zic așa, întâmplare oportună. Am fost recomandat, s-a făcut legătura de un prieten comun care avusese deja experiență cu clusterul RoHealth. El era deja în cluster și din prima de când am intrat am fost ajutați, mai ales prin sinteza pe care am primit-o imediat despre fonduri disponibile, despre finanțare nerambursabilă, care era aplicabilă, nouă, după dimensiunea pe care avea firma noastră și după domeniul de activitate. Ceea ce a fost un real folos. Știm că cercetătorii, inventatorii cel mai adesea au problema aceasta că nu găsesc pe cineva care să transpună în practică ideile lor. Dar accesând aceste fonduri, având parte de ajutorul mai multor oameni din diverse domenii, acest lucru devine mult mai ușor realizabil, nu? Așa este. Apropo de translatarea aceasta între zona științifică și zona, să zic așa, financiară și de piață, am găsit în cluster oameni cu experiență în ambele, care înțeleg ambele lumi și asta a fost un avantaj extraordinar. Apoi, noi, făcând parte din acest cluster, am aplicat la un grant pe care l-am câștigat apoi, un grant de 3,2 milioane de euro, finanțare nerambursabilă. Mulțumim. Pentru a construi un sistem inteligent de predicție a evenimentelor cardiovasculare. Și lucrul acesta a luat naștere și s-a întâmplat cu totul
în acest context al clusterului RoHealth. Acolo a fost echipa de descriere a proiectului, acolo am găsit parteneri pentru grant și tot acolo, prin network-ul și contextul de acolo, am reușit să atragem și finanțare privată pentru acest proiect. Deci clusterul stă într-un loc pivotal, să zic așa, în ceea ce privește dezvoltarea noastră. Asta mă bucură enorm atunci când oamenii de valoare se adună, se ajută și fac lucruri spre binele tuturor. Așa e. Și acest lucru cred că merită de subliniat. Faptul că într-o astfel de comunitate poți găsi oameni cu profil diferit, să spun așa, cu mod de gândire diferit, divers și cu background și experiență diversă. De cel puțin noi, făcând parte din această comunitate, am putut găsi acolo specialiști pe diferite domenii, ca pe partea legală, de exemplu, pe partea științifică. Avem un proiect de cercetare cu unul dintre institutele de cercetare din București, pe microtehnologii. Am avut discuții și consiliere de parte de dezvoltare de produs, de exemplu și piață, pentru că știm că piața din healthcare are particularitățile ei și capriciile ei, să spun așa. Și atunci, făcând parte din această comunitate, a fost ajutați la fiecare punct. Adevărat, pentru că este nevoie de un limbaj comun pe care, iată, cei de la RoHealth au reușit să-l găsească și să aducă la aceeași masă oameni din diverse domenii. Mă gândeam acum la domnul profesor Belousov, care a pus bazele școlii de inventică de la Iași și care spunea că întotdeauna într-un grup de inventică trebuie să fie un profan. Unul care nu are nicio legătură cu niciunul dintre domenii, dar care poate să vină cu niște idei din practică, originale, inedite, și astfel să le dea și cercetătorilor o soluție pentru problemele lor. Îmi dau seama că acest grup, de fapt, acest lucru îl și face. Așa este. Cred că pentru inovație, a pune împreună oameni cu moduri de a gândi și perspective diferite, este un lucru foarte important. Cred că dacă cineva petrece foarte mult timp într-un domeniu, la un moment dat poate fi constrâns sau închistat de limitele pe care el le vede. Imediat el poate învăța ce nu se poate face. Pe când atunci când vorbești cu un om care e total nou, bineînțeles, el cu experiența lui și abilitățile lui și creativitatea lui, imediat pune semnul întrebării peste toate constrângerile pe care tu le-ai pus la locul lor înainte. Și astfel descoperi că, de fapt, lucruri care credeai că nu se pot face au o rezolvare, au o soluție și uneori foarte profitabilă. Alteori nu, alteori doar interesantă. Sigur, așa este în cercetare. Nu toate ideile duc la niște produse viabile. Chiar vorbeam cu unul dintre colegii mei, el e specialist pe partea de inteligență artificială și acum explorează partea de marketing și product market fit și lucruri de genul ăsta și îmi spunea că pentru el e o revelație că descoperă importanța marketingului și importanța aspectului acestuia comercial. Înainte credea, și ca inginer și eu credeam așa, înainte să fiu implicat în business, credeam că tot ce contează e inovația, produsul, partea tehnică, dezvoltarea. Dar nici nu știu ce să spun. Pe de parte aș spune din păcate nu e așa, pe de altă parte vreau să spun că din fericire nu e așa, pentru că cred că e bine dacă produsul sau lucrul pe care inventatorul sau inginerul îl dezvoltă nu servește o nevoie reală și nu este ceva pentru care oameni sunt dispuși să plătească, atunci probabil că nu merită. Respectivă, dar nu știu finalitatea. Da, pe de o parte, dacă ne gândim la aspectul acesta pragmatic, să zic așa. Însă, ea și are rostul pentru avansarea cunoștinței, să spun așa. Cercetarea fundamentală, sigur, nu produce roade pe termen scurt, însă stă la bazele dezvoltării pe termen lung. Exact, creează o bază de date pentru cercetări ulterioare. Așa este. Iată de ce este importantă cercetarea. Asta aș vrea să înțeleagă toți ascultătorii noștri, faptul că cea mai importantă resursă pe care o avem este inteligența. Și din fericire românii încă sunt mulți care o au. Și trebuie să o folosim la maximum. Și este spre binele tuturor și ar trebui toți să înțeleagă guvernanții noștri să investească în acest domeniu, să susțină cercetarea, pentru că, iată, nu numai că aduce beneficii materiale, dar și rezolvă probleme acute ale societății noastre, ale problemelor de sănătate, iată, pentru că asta ne doare pe toți.
Așa este și cred cu tărie în potențialul pe care noi, să zic așa, ca națiune îl avem. Cred că foarte important este sistemul educațional. Chiar zilele acestea discutam cu cineva și pentru noi era un mister cum cineva într-o poziție destul de înaltă, într-o universitate, cadru didactic, noi simțeam că nu putea să vadă aplicabilitatea și rezonanța lucrurilor pe care persoana asta le preda efectiv în cadrul universitar. Și eu cred că în România noi am beneficiat de progres în zona asta. Cred că lucrurile pe care noi le învățăm în școli sunt studiate oarecum separat de lumea exterioară, să zic așa. Cred că de multe ori ratăm relevanța lucrurilor pe care le învățăm. Devenim foarte buni specialiști la a rezolva integrale și derivate parțiale, numai că parcă lipsește cineva care să aprindă scânteia, care să ne ajute să vedem ce putem rezolva cu metodele acelea. Și eu cred că inovația e rezultatul acestor două lucruri. Pe de o parte, capacitatea de a rezolva niște probleme grele, dar pe cealaltă parte este viziunea, cred eu, și a vedea ce poți rezolva cu lucrurile pe care le știi și cu abilitățile pe care le-ai dezvoltat. Și dacă nu le trezești interesul, curiozitatea copiilor de la vârste foarte fragede pentru această parte practică a științelor, îi pierzi după aceea. Apar alte domenii de interes, alte dominante și nu se mai interesează de științe. Și dacă nu înțeleg la ce folosesc, cum spuneați dumneavoastră, integralele și toate celelalte formule matematice sau din fizică, nu vor ști ce să facă cu ele. Așa e, că lucrurile acestea tehnice, să zic așa, matematica, dacă despre ea vorbeam, nu e un scop în sine. Ar trebui să privim la viață, la experiența noastră ca oameni, să vedem ce nevoi sunt, să vedem poate la ce suntem chemați și care este contribuția noastră și în ce domeniu sau în ce loc. Și atunci a te uita la lucrurile pe care știi să le faci, pe care le-ai învățat și încerca să-ți dai seama unde se potrivește în schema mai mare a lucrurilor. Și atunci cred că inovația vine în mod necesar cu viziunea, cum am spus, și cu pasiunea pentru oameni, pentru experiență, pentru viață, pentru a îmbunătăți și crește lucrurile. Aici se încheie ediția de astăzi a emisiunii Imperativ. Irina Andreea Fidler vă urează o seară cât mai plăcută în compania postului de Radio Iași și sper că această lecție vă va prinde bine tuturor.